Europarlamentarul Eugen Tomac s-a aflat la finele săptămânii trecute în Statele Unite ale Americii pentru a participa la sărbătoarea Lincoln Day. Vizita a avut loc la Mar-a-Lago în Florida și a fost prilejuită de invitația adresată europarlamentarului român de către membrii ai Partidului Republican. Eugen Tomac a avut astfel o întâlnire cu senatorul Rock Scott, în cadrul căreia au discutat despre situația generată de războiul declanșat de Rusia și provocările pe care le înfruntă Republica Moldova. Într-un mesaj postat pe pagina sa de Facebook după această întâlnire, europarlamentarul Eugen Tomac a subliniat următoarele. Cităm, concluzia senatorului Scott este cât se poate de realistă. Dacă Ucraina va pierde războiul, Republica Moldova este în pericol major. Prin urmare, este imperios să susținem și să apărăm pe toate palierele Republica Moldova. De asemenea, să investim continuu în înzestrarea armatei României și să consolidăm în fiecare zi parteneriatul nostru cu Statele Unite ale Americii, a precizat Eugen Tomac.